Până să ne ducă în Italia să vedem cum se conduce, Volkswagen ne-a dus la salonul auto de la Paris pentru a pipăi în premieră mondială noul Passat. Noul Passat este foarte mare la interior, deși este ceva mai scurt decât modelul precedent. Secretul stă în faptul că i-au mărit ampatamentul față de generația a 7-a și i-au mărit și ecartamentele, distanța dintre roți, pentru a crește special spațiul pentru pasageri. Mai mult decât atât, portbagajul a ajuns acum la 586 de litri pentru sedan și la 650 de litri pentru versiunea break. Nu s-a întâmplat deloc o revoluție în interiorul noului Passat, dar din primele impresii pot să vă spun că finisajele sunt mai bune ca niciodată și Volkswagen este îndreptățit să ducă mașina asta către zona premium. Vedeta vedetelor într-un stand Volkswagen plin de Passaturi noi este GTE. Primul Passat plug-in hibrid din istorie. Are un motor pe benzină de 1,4 litri turbo și unul electric. Deci motorul ăsta de 1,4 litri cu turbo are o cilindrică. Gata, bratul. Hai, e cheiată și du-te la test în Italia. Forestier, tu che vanti Parigi e Berlino. Forestier, hai mai visto un tramonto romano? Forestier, vi avvede con la pupa vicino. Sta città che richiama qua giù il mondo sano. E in ogni cuore incantato c'è una frenesia. Românca noastră de la Paris a nimerit cheile. Sunt în Italia alături de noul Passat, dar în configurație break, adică variant. Și nu vă panicați, oameni buni, pentru că noul Passat variant are acum fața care trebuie. Una ca asta, așa. Oficialii Volkswagen din România ne spun că se așteaptă ca anul viitor să vândă 1200 de limuzine din noua generație Passat. La astea se vor adăuga vreo 300 de break-uri. Bă, oameni buni, de ce nu vă plac break-urile astea de clasă medie mai mult așa? Pe lângă versiunea hibridă GTE, despre care tocmai am vorbit în salonul de la Paris, noul Passat este disponibil cu alte 9 motorizări. Pe benzină poți să-ți iei de la 125 la 280 de cai putere, iar pe diesel, unde știu că vă interesează mai mult, poți să ai de la 120 de cai putere 1.6 TDI până la 2.0 TDI cu 150-190 și mașina din testul de astăzi. Biturbo 2.0 TDI, 240 de cai putere și 500 Nm cuplu maxim. Dacă te gândești la un Passat ca la o mașină de 40.000 de euro cu TVA preț de pornire, te iei cu mâinile de cap și te dai și cu el de masă. Dar dacă te gândești la un Passat ca la o mașină
de clasă medie premium, cu 240 de cai putere, echipare de top, tracțiune integrală și cutie automată de 40.000 de euro preț de pornire, ai 50.000 de euro cu opționale, atunci s-ar putea să-ți iei mâinile din cap, să le bagi în buzunar și să scoți banii pe masă. Mai precis, pentru un Passat variant diesel de top, ar trebui să scoți din buzunare 42.450 de euro cu TVA, ceea ce înseamnă o rată lunară de 682 de euro cu TVA pe o perioadă de 5 ani și cu avans de 20% prin BCR Leasing. Cel mai bun compliment pe care îl pot aduce noului Passat este că mă simt la volanul lui ca într-un Mercedes-Benz. Aici este toată șmecheria pe care o pune la cale Volkswagen în ceea ce privește a 8-a generație a lui Passat. Îl urcă în gamă către premium. Mă simt ca într-un Mercedes-Benz atunci când selectez modul confort. Și când faci asta, practic, primești două perne, una peste motor, pentru că nu se mai aude nimic, și una sub fund. Pentru că, pur și simplu, e prima oară când merg cu un Passat și mașina asta plutește la fel ca o limuzină de clasă mai mare sau una cu suspensie pneumatică. Desigur, există și un revers al medaliei, pentru că dacă poți compara mașina asta cu un C-Class, să spunem cu suspensie pneumatică, cam așa de confortabilă e, nu poți să-l compari, dinamic vorbind, cu un Serie 3. Este acolo, aproape, e cam ca un Audi A4 atunci când îl conduci la limită, în forță. Deci, nu e încă Serie 3. Și pentru că tot am început discuția de astăzi cu break-ul, cu Passat variant, trebuie să vă zic că mașina asta nu se simte de parcă în spate ai avea un vagon. Face 0-100 în 6-3 și limuzina face 6-1. E ceva special la mașina asta. Foarte special chiar.